Ei, astăzi voi face un Orbis slime, deci să începem. Aveți nevoie de Orbis, care o să-i aduc când o să fie gata slime-ul, de aracet sau lipici lichid, de apă, dar eu nu o să folosesc, și de culoare opțional. Și de glicerină normal. Deci să începem să facem. Deci vom pune întâi lipiciul. Nu o să-l fac atât de mare. Ok, am aici culoare și o să amestec. Vreau să fac un roz, așa că da. Și o să pun și puțin alb. Nu știu de ce, dar o să pun. Dați. Încă puțin alb. Deci aici o culoare super faină. Pe cameră se vede mai deschis, toate este puțin mai închisă. Deci acum voi pune activatorul, nu o să pun apă sau sabun, o să pun. Deci am pus chiar foarte puțină apă. Ok, sper că se... Ok, deci am schimbat cadrul ca să puteți vedea mai bine. Sper și că vedeți mai bine. Și acum o să pun activator. Ok. Și o să încep să torn. Da, ieri nu am făcut butonul, așa. Și nu am așa mare dificultate în a face slime. Da, fine. Deci, acum stau. Lați.